Școala Vasile Alexandri a organizat cea de-a doua ediție a Festivalului de Teatru pentru Elevi în lumea teatrului. Inițiat cu ocazia aniversării a 180 de ani de la înființarea acestei școli, evenimentul s-a bucurat de un succes imens, astfel încât organizatorii au decis să îl transforme într-o tradiție care să depășească granițele județului. De această dată, la festival au participat 15 trupe din Neamț și din Galați. Sunt 15 reprezentații teatrale din 12 școli ale județului Neamț, dar și din afara județului. Din ce județ au mai venit? Județul Galați, și anume din Tecuci. Sunt pe drum, în curând vor apărea. Suntem la ediția a doua. Ediția a doua, da. Cu ce gânduri începem această nouă? Suntem optimiști și dorim să aibă același succes ca și anul trecut. Toată lumea este emoționată, dar și dornică de a pune în evidență talentul copiilor și dăruirea profesională a unor cadre didactice care, pe lângă activitatea de la catedră, desfășoară și o muncă frumoasă și plăcută atât elevilor cât și dumnealor. Festivalul a avut 3 secțiuni: spectacol, monolog și creație. Da, cu ce e pizza? Cu pui! Numărul participanților la Festivalul de Teatru s-a dublat în acest an. La prima ediție s-au înscris în concurs 8 trupe din județ, câștigătoare fiind trupa de teatru Gong din Roman. Spectatorii s-au delectat cu momente artistice deosebite, susținute de actori de la Teatrul Tineretului din Piatra Neamț și de la Teatrul George Bacovia din Bacău. De data aceasta, evenimentul marchează împlinirea a 181 de ani de existență a Școlii Vasile Alexandri din Roman.